Și Parlamentul Republicii Moldova îi revine rolul important de luptă sau de a participa într-o contracarare a acestui fenomen al corupției. Dar un parlament nu este capabil să lupte pe deplin cu flagelul respectiv dacă nu are un corp integru de deputați. Și când vorbim despre integritate, bineînțeles, vorbim și de reguli de conduită, vorbim și de regulile de etică. Și iată de ce câțiva entuziaști, autori, și în mod special aici am să-l menționez pe domnul Deliu, și cu ajutorul și expertiza colegilor din Programul Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, au elaborat un prim proiect de cod de conduită a deputaților. Când vorbim despre cod de etică și de conduită, nu ne referim în mod special doar la unele reguli de comportament, de politețe, de onestitate în relații care există între membrii Parlamentului. Și nu vorbim despre un comportament al deputaților în cadrul sesiunii, în ședințelor plenare, în sesiunile plenare sau în clădirile Parlamentului, dar vorbim despre, în primul și în primul rând, despre reguli de etică care presupun și integritatea deputaților. Vorbim despre evitarea conflictelor de interese, vorbim despre faptul că deputații ar trebui să refuze și când trebuie și cum se anunță tot ceea ce înseamnă cadouri, angajamente, invitații, care sunt procedurile. Și bineînțeles vorbim și despre apariția unor elemente noi în